Aleargă vremea ca un vânt, ca aburul ce-l vezi că trece, ca tinerețea ce observi, cum zi de zi îmbătrânește. Trecut au anii rând pe rând și clipe multe irosite s-au scurs în veșnicul tumult, ce-am săvârșit așa rămâne. Dacă înțelegi ce scurtă-i viața, dacă cuprinzi ce-i de valoare, pășești cu grijă și tânjești să ajungi unde nu se mai moare. Avem în față un front deschis, o veșnicie nepătrunsă, ce ne așteaptă dacă vrem să alegem calea înspre viață. Și dacă unii nu aleg să apuce calea veșniciei, vor fi la ziua întrebării o veșnicie dați durerii. O veșnicie a neiertării e una tristă de durere. E să plătești tot ce ai greșit cu o moarte veșnică sub vină. Alege viața până-i zi, alege drumul într-acolo. Iisus te așteaptă ca să vii la apa vieții ce nu seacă. Am fost și eu cândva pierdut, răpus de alergarea vremii. Trăiam oricum, fără să sper că e vreo clipă după moarte. Mergeam la fapte întunecate, tânjam spre lucruri rușinoase. Aveam în suflet doar regret, amar și goană după vânt. Dar El, Iisus, El m-a văzut și m-a chemat la mântuire. Cu palma-i sparte m-a atins și m-am dat Lui pentru vecie. De atunci sunt vremuri ce-au trecut și alerg să adun tot ce e bun, să sper să merg cu El pe drum. Și de bine și de mult, eu știu că ce e în veșnicie nu poate aici fi comparat. Nimic din viața care trece nu are asemenea egal. Așa că aleg să aștept, să cred, să scriu, să îndemn, să cânt, să văd dincolo de tumult. Și știu că nu mai e mult și vom păși în veșnicie.